Inspectorii școlari generali, reprezentanți ai sindicatelor, asociațiilor de părinți și elevi din Olt, dar și din toată țara, vor intra mâine, începând cu ora 9, în direct cu Ministrul Educației Naționale. Agenda videoconferinței cuprinde temele Legea Educației Naționale, Legea Manualului Școlar, Regulamentul de Organizare și Funcționare a Unităților de Învățământ Preuniversitar, Manuale și Auxiliare Școlare și aplicația SIR. Mâine, porțile Inspectoratului pentru Situații de Urgență Matei Basarab al județului Olt se deschid vizitatorilor. Între orele 9-12, la sediile subunităților de intervenție din Slatina, Caracal, Scornicești, Bal și Pișina, Osica de Sus și Stoienești, elevii din unitățile de învățământ pot face vizite și participa la activități demonstrative și prezentarea tehnicii din dotare. În cadrul concursului Euroscola, lansat de Biroul de Informare a Parlamentului European în România, în parteneriat cu Ministerul Educației Naționale, Liceul Teoretic Petre Pandra din Balș organizează luni, 9 octombrie, atelierul de informare și valorizare a proiectului Renașterea Ceramicii de Vădastra, în cadrul căruia se va vorbi despre importanța ceramicii din cultura vădastra în contextul național și european, vor fi prezentate activitățile realizate în cadrul proiectului, iar elevii vor prezenta o expoziție cu piese ceramice realizate de ei în cadrul atelierelor de lucru. Până la 31 octombrie pot accesa oltenii, prin intermediul serviciului EURES din cadrul Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă Olt, oferta de muncă venită din partea unui angajator finlandez. Se caută 27 de ospătari, ospătar-șef și bucătar-șef. Cazarea este gratuită, iar câștigurile salariale sunt de până la 15 euro pe oră. Duminicile sunt plătite dublu. Plutonul de jandar supraveghere și intervenție de Veselu a depistat ieri în dreptul localității Scărișoara o persoană de sex masculin în timp ce se pregătea să desfășoare activități de pescuit comercial cu unelte de pescuit comercial de tip setcă confecționate din plasă monofilament în lungime totală de 210 metri, fără a deține autorizație în acest sens. Braconierul a fost predat postului de poliție Scărișoara.